Am contactat clinica Northwestern prin intermediul internetului pentru o abdominoplastie extinsă 360 de grade, liposucție 360 de grade, reducție și lifting sâni. Am fost monitorizată pe toată perioada de Rumeisa și doctorul Tolga Axan din decembrie și până în prezent. Monitorizarea greutății, a ceea ce mănânc și în momentul în care m-au programat pentru operație, am fost transferată de la aeroport la clinică. Am beneficiat de toate condițiile, super și mă simt foarte bine în urma operațiilor. Au decurs normal. Sunt foarte mulțumită de toate serviciile, am beneficiat de toată medicamentația necesară, de corsete, de transferuri și de mulți prieteni.